uite, filmează cum se chinuie să mănânce verdeață. Da, să-i filmez asta la urechușă. Dai un pic. Ține-l pe ăsta. Adi, ține-l un pic așa. Da, mă, da. Gata. Nu le-a dat nimic de mâncare, mă, nenorociți. 224. Hai că se vede, gata. Gata, mami, gata, și pe tine, și pe tine. Și pe tine te iubește, mami, și pe tine, da. Uite, Marius, filmează ce mănâncă. Da, păi uite că filmează, mănâncă iarbă. Marci! Păi dar nu-i ține ca lumea, îi ține mici cu mari, mă. Gata. Uite, stai să las. Să mai apropie un pic aia, Adi, mai apropie iarba aia un pic. Ia. Uite, mănâncă iarbă că nu le dă nimic de mâncare, fii atent. Dă-i mai aproape iarba să vezi că mănâncă săracul. Păi am mâncat din frunza aia. Mai de apropie un pic, nu că se filme. Uite cum. Încearcă să mă... Uite. Mănâncă iarbă, fii atent, băi. Bă, ce nenorocită e, mă. Ce-i, mami, tu ți foame? Bună ziua!